Hai să facem schimb. Dansul lansetelor. Efectiv nu-l pot opri. Haide. Treci înăuntru. 72 de ore de pescuit în căutarea crapilor mari. Salutare, prieteni pescari! În momentul de față mă aflu la o nouă partidă de pescuit. Locația este lacul Tonciu, un lac frumos. Lacul are o densitate foarte bună de pește, are și pești mai mari, săriți de 14-15 kg, pești după care am venit. Pe parcursul partidei o să vorbesc despre strategia pe care o să o adaptez, monturi, precum și nada pe care o să o folosesc la această partidă. Pescuitul o să fie unul destul de dificil, zic eu, și asta din cauza căldurii, din cauza caniculei, din cauza temperaturilor care o depășesc 30 de grade. Rămâneți aproape să vedem ce surprize ne poate aduce partida. În urmă cu aproximativ 2 luni am mai făcut o partidă de pescuit aici, tot pe acest an, căsuța 7. Atunci am avut o partidă foarte bună, am reușit să prind peste 60 de pești, dintre care au fost aproximativ 6 exemplare cuprinse între 14 și 16 kg. De data aceasta încerc să capturez doar exemplarele mari, rămâne de văzut dacă o să și reușesc. Tocmai ce am terminat de măsurat lansetele, prima lansetă din partea dreaptă este în distanța de 114 metri, cea din mijloc este în distanța de 104 metri, iar cu prima lansetă din partea stângă o să pescuiesc undeva în mijlocul lacului, aproximativ 50-60 de metri, la intercepție. Ca și monturi, foarte simplu, plumb pierdut cu un rig rigid din Amnesia. La cârlig, pe o lansetă o să încep cu o bilă de 20 de mm squid și condimente. Aici am o bilă grazulată, a cărui videoclip îl puteți vedea dacă intrați pe canal, iar aici o bilă critic echilibrată de 20 de mm.
Bună dimineața! După o primă noapte în care am avut puțină activitate, am prins 3 pești, unul scăpat. Ăsta este peștele numărul 4. O noapte destul de bună, spun eu, un prim început. Haideți să vă arăt peștele și să ne continuăm activitatea. Nu este chiar peștii după care am venit, dar trebuie să ne bucurăm de fiecare pește. Un frumos solțos, aproximativ 6-7 kg, estimez că are. Nu o să mai cântărim, le liberăm. Să nu uităm să-l facem și cu spray, ca să dezinfectăm rana. Apa este foarte caldă și este bine să ținem puțin peștii ca să-și revină înainte să le dăm drumul. Din am apucat bine să arunc lanseta, a tras la cealaltă. Nici ăsta nu este un pește foarte mare. Haideți să vedem că a reușit să prinde. Hai să-mi iau ciocul. Aproximativ identic ca și cel din urmă. Poate cu ceva mai mare. Cam asta este talia peștilor din lac. Aceeași montură, plumb pierdut, iar la cârlig o bilă tare de 20 de mm, bila cu care imediat o să pleci. Hai să te facem puțin vedetă.
Un pește năzdrăvan. După o pauză de aproximativ 3 ore, fără trăsătură, a venit o nouă trăsătură. Se pare că peștele este mai îmbrăcat, mai frumos. Sper să reușesc să-l scot afară, să vedem ce exemplar este. De data aceasta a venit pe intercepție, pe lanseta aruncată în jumătatea lacului, undeva în 50-60 de metri. Începe să-și ia fir. Da, peștele și la suprafață, se pare că chiar este un pește mai frumos. Este un pește după care am venit. Un pește vizat. Încă puțin și o să fie al nostru. El mincioc. Stai cu minte. Stai cu e destul de greu. Pește destul de greu, destul de frumos. A venit destul de repede la mincioc. Hai să vedem și momeala de la cârlig. Înțepat foarte bine. Stai cu minte, băiețașule. Imediat o să am reușit să scot cârligul. Același plumb pierdut. Aici o critică de 20 de mm. Nu e chiar așa de mare pe cum pare. 16 kg și 18. Undeva la 14 kg. 14 și ceva. Un pește frumos.
Un prim pește adevărat al partidei. Bun, haideți să dezinfectăm și să le eliberăm. Să nu mai ținem pentru că este foarte cald afară. Toată splendoarea lui. Să ținem puțin să-și vină și o să plece singur. La revedere! Una dintre strategia pe care am adoptat-o în această partidă, precum și în alte partide pe care le fac, este ca după fiecare pește să nădesc, să dau aproximativ o mână de boilesuri ca să întrețin patul de nadă. Nu nădim foarte mult, câteva boilesuri, pentru că în momentul în care prinzi un pește, în jurul lui sunt și alți pești care îți mănâncă din nada ta și tu trebuie să întreții patul de nadă pentru ca să mai ai nadă și pentru alți pești care o să vină pe padul tău. Sau în zona ta de pescuit. Pentru moment este suficient, nu dau cantități foarte mari de nadă odată. Puțin și dezi este mult mai bine decât o cantitate foarte mare dintr-o dată. Și dacă tot am vorbit de nada, hai să vă spun și câteva cuvinte despre nada pe care o folosesc în această partidă. Ce am la mine sunt aproximativ 10 kg de boilesuri de 20 și 24 mm. Sunt doar boilesuri tari și am ales să folosesc acest tip de boilesuri pentru că în partida desfășurată în urmă cu aproximativ 2 luni am avut la mine și boilesuri solubile și datorită faptului că densitatea peștilor între 7 și 10 kg este una foarte bună, cu bile solubile îi atragi foarte repede pe patul de nadă, iar peștii mari își fac foarte greu locul între peștii mai mici. Din acest motiv am ales să pescuiesc și să nădesc doar boile stare, 20 și 24 mm, este doar boilesul belacean. În momentul de față am aproximativ 16 ore de când a început partida. Am consumat aproximativ 2 kg de boilesuri, să zic. Nu e o cantitate foarte mare. Nu am nădit foarte mult până acum și asta pentru că este foarte cald, temperaturile sunt foarte mari. 30, 33, 35 de grade, temperaturi care să o dureze pe toată durata partidei. Peștii au răspuns destul de bine până în prezent. Am reușit să capturez aproximativ 7 pești. Media peștilor sau greutatea lor, cel mai mare având 14 kg jumate, iar ceilalți între 5 și 8 kg. Un lucru foarte bun pe căldura asta este vântul care se pare că începe să sufle. El mai oxigenează apa și ne poate aduce pești. Rămâneți până la sfârșit să vedeți ce surprize ne mai poate aduce partida. Peștele după care am venit, dar ne bucurăm de el. Nu uităm un lucru foarte important, chiar înainte să depoziționăm lansetele, cu mână de boilesuri date ca nadă, pentru că am avut un dublu drill și acolo au fost pești care au mâncat din nada noastră. În momentul de față suntem într-un dublu drill. Primul pește atras la mine este aproape de mal, pare a fi un pește mai frumos, mai îmbrăcat. Cel de-al doilea este la tatăl meu. Hai să sperăm că reușim să-i scoatem, din păcate unul s-a dus.
Din păcate un pește a descățat, l-am scăpat. După cum a luptat, a fost și el un pește mai bun. Mai rămas cu unul care pare la fel un pește foarte luptător. Sperăm că îl scoatem afară, să vedem cât de mare o să fie. Acum pare a fi obosit. Hai să sperăm că e a fost. De mincioc este. Poftit tot de la o bilă tare, 20 de mm. Umeala câștigătoare și în această partidă. Rămânesc frumos. Un super comun de tonciu. Asta e de avem o trăsătură. Mai e și un pește mai frumos până la urmă. E al nostru! Oleu! Ce-am subestimat eu peștele ăsta! Mamă! Hai să-l vedeți așa puțin în profil. Un super comun. 13-14 are și ăsta, cu siguranță. O să facem o cântărire imediat. Hai să nu ținem nici prea mult. Să le liberăm. Uite deja un pește care elimină boilesuri. Te rog pe taică meu să-mi aducă puțin cântarul. Să aflăm greutatea lui. Pe 800. Slingul are... Hai să cântărim exact, să vedem cât are. Că acum nu este nici chiar așa de mult. 1,80. Deci 15 kg. Pește bun. Da. Vino un pic, te rog, să bagi slingul. Spray. Hai să vi mai arăt încă o dată. Cam asta e. Bun.
Le eliberăm. Doar puțin cunoști de gine. Și a plecat. Bye bye. Suntem în a doua dimineață a partidei, lucrurile au decurs destul de bine până acum. Am reușit să capturăm aproximativ 20 de pești aduși la saltea. Am mai și scăpat 4-5 bucăți. Dintre ei, cei mai mari de până acum, avem un 15 kg, unul de 14 jumate și unul de 13. Restul sunt între 6 și aproximativ 10 kg. Ca și strategia adoptată, este practic continuarea strategiei de la partida avută în urmă cu aproximativ 2 luni. Am făcut un pad de nadă în 90 de metri, am nădit doar din cobră. Năditul l-am făcut treptat, am nădit după fiecare pește și la intervale de 2-3 ore am dat cam un buzunar de boilesuri din cobră. Am nădit numai din cobră, nu am folosit deloc spombul. După cum am spus, patul de nadă l-am făcut în 90 de metri, iar cu 2 lansete am pescuit în 104 și 114 metri. Am ales să folosesc această strategie deoarece cred că astfel interceptez mult mai bine traiectoria peștilor, dacă pescuiesc pe distanțe diferite cu lansetele. Cu a treia lansetă pescuiesc la intercepție, undeva în mijlocul lacului, 50-60 de metri, lansetă care mi-a produs și ea trăsături, de pe care am reușit să scot un pește mai mare. Cred că peștele de 14 kg jumate a venit pe această lansetă. Partida continuă, timp de pescuit mai avem astăzi la noapte și mâine. Sperăm ca peștii să-și facă simțită prezența și astăzi pe timp de zi, la fel de bine cum au făcut-o ieri. O să aplic în continuare aceeași strategie, deoarece peștii au răspuns destul de bine. O să nădresc treptat, după fiecare pește, după fiecare trăsătură, după fiecare pește scos afară. O să îl premiez cu câte un buzunar de boilesuri. Ce am schimbat față de partida trecută a fost tipul boilesurilor. Dacă în partida trecută am avut și bile solubile la mine, de data aceasta am ales să nu mai folosesc. Lacul are o densitate de pești între 6 și 10 kg foarte bună, iar dacă foloseam bile solubile, îi atrăgeam mult mai repede pe aceștia, iar peștii mari ajungeau mult mai greu la nadă. De data aceasta am ales să folosesc doar boilesuri tari, dimensiuni 20 și 24 mm, pe care le-am dat doar din cobră. Modificările de nadă pe care le-am făcut față de partida trecută, eu zic că au fost pozitive. Dacă în partida trecută, în primele 24 de ore, am reușit să capturez doar un pește mai mare, undeva la un 14 kg, de data aceasta, în primele 24 de ore, am 3 pești puși pe saltea, 3 pești mai mari, după cum am mai spus, 13, 14 kg jumate și un 15. Rămâne de văzut câți pești mai mari o să reușesc să scot până la sfârșitul partidei. Rămâneți până la sfârșit să vedem ce surprize ne mai poate aduce această partidă. Are un colorit superb, cu coada argintie, un pește foarte frumos.
Așteptăm următoarea captură. Momentan am un pește care luptă foarte bine. Este undeva în jumatea lacului. Vine foarte greu. Deci ia destul de mult fier de pe molinetă. Foarte greu să-l opresc. O luptă destul de serioasă. Parcă acum am mai cedat un pic. Vine încet spre noi. Vedem pentru cât timp. Afară este o căldură toridă de vară. Cred că sunt 35 de grade în momentul de față. Extrem de cald. Lacul este oglindă. Nu adie nici vântul. Foarte, foarte puțin. Eu îl aduc 2 metri, el se duce 3 metri. O superbitate de pește. O salontă superbă, chiar dacă nu este așa de mare. Cum se lasă seara și peștii mari încep să-și facă apariția. Aici avem un pește pe care încă nu l-am cătărit. Estimez să aibă undeva la 13 kg aproximativ. Seara continuă până dimineața, sper că să reușesc să mai prind și alți pești mai mari. După un nou dublu drill, cred că este al 5-lea sau al 6-lea, nici nu mai știu a câtelea dublu drill este, de la începutul partidei, am reușit să scot amândoi pești afară. Ăsta este primul pește, unul mai mic, o oglindă frumoasă, iar cel de-al doilea o să vi-l arăt imediat. Momentan este la apă. Le eliberez pe acesta și în scurt timp revin cu cel de-al doilea, care este ceva mai mare. Aici e prezent și cel de-al doilea pește, care e destul de greu. O să încerc prima dată să vi-l arăt, după care să facem un cântar, dar să fie puțin
liniștit, puțin cu minte. Ăsta este al doilea pește, un superb comun de tonciu. Eu zic că are în jur de 13-14 kg, dar aflăm imediat. Aproape 15 kg, aproximativ 13 kg jumate are peștele. Un superb comun. Hai să vi-l mai arăt încă o dată. Un superb mustăcios. Opa! Bun. Hai să nu-l mai supărăm prea mult. Puțin spray și o să-l eliberez. Noaptea aș pune cuvântul, peștii mari încet să apară într-un număr mai mare, este al doilea pește frumos de când s-a făcut noapte. Să vedem ce o să mai urmeze până dimineață. Chiar dacă este ultima noapte, îmi mențin în continuare strategia, premiez fiecare pește cu câte un buzunar de boilesuri, cu câte o mână de boilesuri, astfel încât să am tot timpul boilesuri pe patul de nadă, pentru ca peștii să aibă ce să găsească când frecventează zona aleasă pe care o pescuiesc. Ultima dimineață începe cu un nou pește foarte frumos, o oglindă, chiar dacă nu este atât de mare. O oglindă frumoasă de tonciu pe care o estimez undeva la 11 kg. Peștele a venit la același boiles, belacean, 20 de mm tare. Le liberăm să nu-l mai chinuim. Puțin spray, să dezinfectăm rana, după care pleacă din nou la apă. Pe cât a fost de rău în saltea, acum nu mai vrea să plece. Vrea să mai rămână cu noi. Să mai petreacă timp cu noi. Și s-a dus. Un nou craft superb de tonciu
Are o coadă superbă, un colorit foarte frumos. Oh! Nervos. Da, puțin mai nervos. Încă nu l-am cântărit. Urmează aproximativ 11 kg. 11-12 11-12 kg, zic și eu că are. Este foarte frumos. Momentan suntem după un triplu drill. Un pește am reușit de l-am eliberat de la mincioc. Până sunt eu în băț cu celălalt de taică-miu. Peștele de la mine luptă destul de mult, destul de bine. Mai am bețe pe rotcod. Hai să facem schimb. Dansul ansetelor. Chiar dacă este sfârșit de partidă, peștii trag în continuare. Și asta datorită faptului că nu m-am abătut de la strategie. Am nădit constant, am premiat fiecare pește, deci o mână de boilesuri. Chiar și în dimineața asta. Aproximativ mai avem din partidă cam 4-5 ore, 6 până după masă. În dimineața asta peștii și-au făcut apariția în număr mai mare și asta se datorează și timpului, care este puțin mai răcoros. Cerul este înnorat. Efectiv nu-l pot opri. Adrenalina crește. Vine până mai aproape de mal, după care pleacă. Nu vreau să se oprea. Dacă cred că reușesc să scoți, poți să scoți mai repede pe ăla, că pe ăsta mai durează. Mă duc pe partea aia. Nu te distrezi dincolo. Un pește plin de energie, plin de putere. Lupta o să mai continue destul de mult, pentru că simt încă în putere foarte mare. Din nou fără lansete la apă. Lupta continuă, am fost nevoit să părăsesc standul, peștele a venit destul de mult în lateral. Încă nu am reușit să-l vedem. Foarte mult nu mai este.
Sper să pot să-l băgăm la mincioc. Cum simte malul, cum pleacă. Este destul de nervos. Mama, asta e o luptă care pe care. Cred că am vreo 10-15 minute de când nu sunt drill. Cam așa. Cu siguranță. Încă nu dă semne să fie obosit. Eu îl aduc 1 metru, el pleacă 2 metri. Mai are un pic și ajunge iarăși în mijlocul ăla. Efectiv nu poți să-l oprești. Efectiv nu poți să-l oprești. Haide. Treci înăuntru. În sfârșit e al nostru. După o luptă foarte grea am reușit să scoatem amândoi peștii afară. Unul este în sling, celălalt este aici la mine. O oglindă și un românesc foarte frumoși. 13-14 kg. Acum încerc să vi și arăt. Primul este românescul, un colorit superb. Un pește foarte frumos. O luptă destul de grea pe care am avut-o cu el. Deși nu este foarte mare. Cred că drill-ul a durat aproximativ 20-25 de minute, cu siguranță. Hai. Bun, acum să trecem la următorul. Următorul care s-a eliberat. A fost o oglindă tot aproximativ de 12-13 kg. Asta e. În ce ne apropiem de sfârșitul partidei, mai avem aproximativ 2-3 ore de pescuit. Vreau să fac un mic rezumat despre partidă. După cum știți, partida a durat 3 zile, 72 de ore. A fost o partidă bună, foarte bună, pot să zic, până la urmă. Am reușit să capturez aproximativ 50 de pești. Trăsăturile au fost diferite de la o zi la alta. Dacă în prima zi peștele a mâncat foarte bine, s-a hrănit foarte bine, am reușit să capturez 3 pești mai mari, 13, 14 jumate și un 15 kg. A doua zi peștele s-a hrănit mai puțin, a fost mult mai apatic și asta datorită vremii, datorită căldurii care a fost peste 35 de grade. Nu am avut nici vânt, a fost mai mult o acalmie totală pe baltă. Totuși am reușit să capturez câțiva pești, aproximativ 10-12 bucăți, doar că talia lor nu a fost una foarte mare. Astăzi s-a schimbat și vremea și timpul, a fost mai înorat, a suflat și puțin vânt, ceea ce a favorizat pescuitul. Peștele s-a hrănit mult mai bine. De dovadă, până acum am capturat 3 pești astăzi, 3 pești mai mari, mă refer. Montura câștigătoare a fost plumb pierdut, care este și montura mea preferată, la care am atașat rigul rigid din amnesia, cu fir de păr mare, din textil.
Momeala câștigătoare a fost până la urmă bila de 20, bila din Găleată, bila cu care și nodesc. Pe parcursul partidei am mai încercat bila de 24, critică de 20, dar peștele a răspuns cel mai bine la bila de 20, bila cu care am și nădit. Am nădit cu bole stare, 20 și 24 mm, dar probabil din cauza vremii, peștele a preferat momeala mai mică, bolesul de 20 de mm. Până la sfârșitul partidei, în cele 2-3 ore care au mai rămas, poate reușesc să mai capturez încă un pește frumos. Cam asta a fost partida, vă mulțumesc pentru vizionare și nu uitați, până data viitoare, mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut! Peștii nu ne lasă nici să strângem, să ne ducem acasă. Pe sfârșit de partidă, o nouă trăsătură, de data aceasta o oglindă frumoasă, oglinda care trebuia să vă arăt mai repede, care a plecat din sling, care cântărește 14 kg. Un superb pește. Tot timpul, un boles bun nu te dezamăgește niciodată. Belacean. Nu prea vrea să plece, trebuie să mai rămână cu noi. Mulțumim de vizită. Vă salut! Belacean.